ferește de voie și cea fără de voie. Domnul Dumnezeu să așeze sufletul lui de drept și să odihnesc mila lui Dumnezeu împărăția cerului și iertarea păcatelor lui de la Hristos împăratul cel fără de moarte și Dumnezeu nostru să cere. Dați-vă mai încoace. Trebuie un rând de cărămidă, care e capul sus. Încă două cărămidă. Încă două cărămidă. Patru cărămidă. Părinte Matei, trebuie piatră la capăt. Piatră aici, capăt. Dă mai un acolo, aici deasupra. Pentru. Uite, Hariton. Este una mare spate. Nu mai poate, că e bun. Așa, lasă.
Pământul îi deschide-te și primește pe cel plăzuit din tine mai înainte cu mâna lui Dumnezeu, care acum iară se întoarce la tine, cel ce l-ai născut. Străziditorul a luat ceea ce a făcut după, a fost după chipul său, iar tu primește trupul lui ca ceea ce ești, ca ceea ce este al tău. Al Domnului este pământul și plinătatea lui. Toți ce celuiesc, lumea și toți ce celuiesc către așa. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Cu semnul crucii tale, iubitorile de oameni, moartea s-a omorât, iadul s-a prădat și cei morți de demult, desculându-se, au adus ție laudă. Pentru aceasta strigăm ție, Hristoase Dumnezeule, de acesta ce s-a mutat de la noi, odihnește, unde este rugașul tuturor celor ce se desfăresc pentru tine, ca să străvească dumnezeirea ta. Veniți și plângeți împreună toți cei care din tâncii ascultați Duhul lui Hristos. Vărsați lacrimi, ridicați mâinile și strigați. Stăpâne Hristoase, așează împreună și Sfântul Părintelor de Tău și Sfântul Părintelor de la noi, trecând cu vederea greșelile lui, căci crucea ta, pe ume purtându-o cu credință, ți-a urmat. Pentru rugăciunile cele ce fără de sământ, ți-a născut pe tine ale cuvioșilor și ale vieților tăi, grabunile și mulți milostile. Astăzi s-a primit glasul cu datorurile lăudate Dumnezeiescul al Dumnezeiescului David, care zice, omul ca iarba, zilele lui ca floarea câmpului, așa va urmă. Că pe care puțin mai înainte l-am văzut viu și vorbind, iată zace mort, iată zace de față mort, nemișcat, fără suflare, a ieșit și s-a dus din aceste bănuțe. Acolo unde este plata pentru fapte, acolo unde este bucuria tuturor sfinților, cu care odihnește pe acesta ce a repetat Dumnezeu sau nu le fi iubitor de oameni. Iar acum să facem obișnuitul șirac de metanii, spunând de 100 de ori.